Bună dimineața! Astăzi o să mergem într-un tur la insule. Avem un tur către Phi Phi Islands și Maya Bay și mai era inclus Monkey Beach, Viking Cave, parcă. Ne-a luat un microbuz de la un hotel lângă cazarea noastră. Ne-a dus aici în port. Am făcut cam 40-50 de minute, cam așa. Suntem în port. Este cam 9:30 dimineața și turul o să țină până pe la 6 seara și am plătit 1600 de bați de persoană pentru turul acesta. O să mai avem un tur către James Bond Island, dar acela va fi peste 2 zile. Momentan, să vedem cum o să fie ăsta, de-abia aștept, sunt super încântată, chiar dacă probabil nu se vede pe fața mea că e dimineață și am dormit doar vreo 3 ore azi noapte, ceva de genul ăsta. Dar sunt entuziasmată și de-abia aștept să vedem aceste minunății ale naturii. E posibil să fie destul de sau foarte aglomerat acolo pe insule, dar na, până la urmă și noi suntem turiști, suntem acolo cu grupul, suntem și noi parte din problemă, să spun așa. Dar vedem cum o fi, sperăm să putem să ne bucurăm cât de cât de insule, de apa aia azurie, de nisipul fin și așa mai departe. Și am plecat, a pornit bărcuța, am primit și apă. Era și un semi-bufet de mic dejun, dar, mă rog, nu avea cine știe ce chestii. Da, l-ați auzit pe Tibi, probabil, a zis că e mizerie. Da, nu erau chestii foarte interesante. O să avem și un bufet la prânz, să vedem acolo ce-o fi. Și prima oprire, nu știu dacă am zis că prima oprire e Maya Bay sau nu, dar nu este Maya Bay. O să fie Monkey Bay, o să fie la maimuțele, dar nu o să ne putem da jos din barcă. Probabil sunt mai agresive, furăcioase și mai bine să le vedem așa de la depărtare. O să stăm vreo 5 minute, 10 maxim acolo. Da, stați că ne-au făcut niște anunțuri. Ce ziceam? Că ajungem la Monkey Bay și că nu ne lasă să stăm mult. Că probabil maimuțelele nu sunt cele mai prietenoase. Durează cam o oră de aici până la Monkey Bay, deci avem ceva drum de făcut. Așa că ne auzim direct de la maimuțici. Filmez de acolo, dacă nu fură camera. Dacă fură camera, adio vlog. Asta este. Am ajuns la Monkey Bay și deja am văzut un stând acolo pe stânci, undeva aici în zona asta. V-am zis că nu ne putem da jos. Ce culoare are apa, e superbă. Ia uitați-vă că am ajuns mai aproape. Uite cum se uite la noi. Parcă ar vrea să furi ceva. Haideți că mă duc ca să mai las și pe alții să vină aici. După ce am văzut o maimuță care stătea acolo așa liniștită pentru că primea mâncare, am ajuns pe Phi Phi Don. Și acum mergem să luăm prânzul la acest restaurant din stânga mea și să vedem care este oferta. Am reparat niște pepene și aici cred că mai avem mâncare. Orez, pui și aici tot așa. Mai multe feluri de pui, tom yum seafood. Hai că sunt variante din care putem alege. Este și mâncare vegetariană. Ia uite, pad thai, spaghetti tomato sauce, paste cu sos de roșii. Am luat așa, pad thai, niște pui cu cashew, puțin tom yum, mă rog, fără supă, doar ingredientele din tom yum și o sălățică. Gata prânzul, a fost decent-ish mâncarea. Am luat și niște pepene la final, dar ăla nu prea avea gust. Și acum mai avem cam jumătate de oră în care putem să ne plimbăm pe aici până ne întâlnim cu toții la barcă. În total a fost o oră aici pe Phi Phi Don, cu tot cu masă și free time, cum spun ei. Și cred că o să mergem puțin pe plajă. Nu o să stăm la plajă, efectiv, că nu avem timp. Dar e foarte faină culoarea apei. Și o să ne plimbăm puțin pe plajă. Și cam atâta. După aia mergem la următorul punct, care cred că era Viking Cave. Stați așa să mă uit pe itinerariu. Da, este peștera Viking, în care nu putem intra, din păcate, pentru că este închisă, am înțeles, momentan, pentru turiști. Dar tot așa ca la Monkey Bay, ne oprim puțin, 5 minute, 10 minute, facem 3 poze și plecăm mai departe. Cam asta e culoarea apei. Și vedeți că e plin de bărci aici. Asta, ba nu asta, cea de după cred că e barca noastră.
turismul este în floare aici, dar na, știam chestia asta, adică am mai văzut vloguri, mă așteptam la treaba asta, plus că, ce vă ziceam mai devreme, și noi suntem parte din problemă și noi tot turiști suntem. Dar ne bucurăm de timpul rămas aici și de apa asta minunată. E parcă mai rece puțin decât pe Patong Beach și pe plaja aceea mai sălbatică pe care am fost. Am ajuns la Viking Cave. Este închisă. Bird. That's right. Right now, you guys just only take a photo, take a video. Summertime, get ready, we are so divine. Blue water and yellow sand, just you and me. Summertime, get ready, we are so divine. Blue water and yellow sand, let's live our dream. Am ajuns la Pillay Lagoon sau Blue Lagoon, care arată absolut superb și avem jumătate de oră aici și cine vrea să înnoate trebuie să sară direct din barcă. Tibi cred că se bagă, dar da, eu nu știu să înot, așa că o să rămân pe barcă și admir priveliștea. Ia uitați, încolo ce fain se vede. E superb. Summertime, get ready, we are so divine. Blue water and yellow sand, let's live our dream. Summertime. Am ajuns la Maya Bay, ăsta este drumul spre plajă. Este rezervație naturală, se plătește o taxă ca să intri, noi am avut-o inclusă în prețul pe care l-am plătit pentru tur, așa că nu știu exact să vă spun care e taxa, cât este. Se merge pe o astfel de platformă de cărare. Maya Bay este plaja care a apărut în filmul The Beach cu Leonardo DiCaprio din 2000, cred, că la anul în care a apărut. Și de atunci a devenit ea foarte faimoasă. A fost închis între 2018 și 2022 ca să se poată reface plaja și viața marină, pentru că erau foarte multe bărci care veneau, turiști care notau aici. Și din 2022, de când au redeschis-o, nu mai este voie să noți aici, în Maya Bay. Poți doar să stai pe plajă, să admiri, să faci poze și cam atât. Nu mai este voie să noți. Și aici este Maya Bay. Arată superb. Apa este de o culoare minunată. Dar după cum vedeți, e super aglomerat și sunt oameni care te ceartă dacă intri în apă prea adânc. Poți să stai doar așa, să-ți bagi puțin picioarele și cam atât. Dar mai mult n-ai voie. Și bărcile se opresc undeva acolo. Nu pot ajunge până pe plajă. Nisipul e foarte, foarte fin, foarte fain. Hello, sexy lady. Ghidul ne-a spus că nu avem voie să luăm scoici sau bucăți de coral de pe plajă, pentru că este ilegal. Deci încearcă să protejeze cât de mult se poate zona asta, deși, uitați ce este aici, dar măcar viața marină încearcă să o protejeze pe cât de mult posibil.
Summertime, get ready, we are so divine. Blue water and yellow sand. Let's live our dream. Summertime, get ready, we are so divine. Blue water and yellow sand. Just you and me. Summertime, get ready, we are so divine. Blue water and yellow sand. Let's live our Am ajuns la ultima oprire a turului, Kai Island, care s-ar traduce prin Egg Island, insula oului. Kai înseamnă ou în tailandeză și are acest nume pentru că insula are forma unui ou. Nu cred că se vede de aici, din larg se vedea exact forma și deja am văzut peștișori în apă. Mă bag și eu în apă puțin pentru prima dată pe ziua de astăzi. Înainte de această oprire a mai fost o oprire vis-a-vis de Maya Bay cumva, unde s-a putut face snorkeling. Noi nu ne-am băgat, Tibi a fost din nou singurul curajos și s-a băgat în apă, dar să știți că sunt peștișori și pe aici. Vi filmez îndată. Da, în mare turul a fost ok, dar cam pe fugă totul. Însă cred că așa sunt cam toate aceste tururi. Dacă nu-ți închiriezi tu o barcă privată cu un ghid privat, na, cam asta este. Te duci acolo, stai 5 minute, te mai duci acolo, stai jumătate de oră, mai faci o oprire de o oră. Aici pe insula asta stăm o oră, de exemplu, și na, ești la program. Da, știam asta dinainte, adică nu e vreo surpriză. Dar ca să știți, în cazul în care vă interesează, nu aveți foarte mult timp în astfel de tururi. De exemplu, la Maya Bay mi-ar fi plăcut să stau ceva mai mult, poate, nu știu, 40 de minute măcar sau o oră, de ce nu? Faină senzația să înnoate peștișorii pe lângă tine și sunt destul de aproape de mal. E mai rece apa aici decât la plajele de ieri și alaltăieri și voiam să mai punctez o treabă despre toate aceste insule. Sunt foarte, foarte, foarte comerciale. Sunt făcute pentru turismul în masă, îți vând de toate pentru toți și mare parte din zona de apă de lângă mal este ocupată de bărci, jet ski-uri, banane din alea, tot felul de prostioare din astea. Și zona de scăldat, înnotat, e destul de restrânsă pentru oameni, ceea ce nu e foarte drăguț, mai ales că na, turismul și banii se fac pe spatele nostru, al oamenilor care vin aici să înnoate, să stea la plajă și așa mai departe. Da, cam asta e treaba. Noi am venit cu un prieten care a mai fost în Thailanda. El e singur care a mai fost aici. A fost acum vreo 90 ani, ceva de genul, și a spus că s-a schimbat complet. A făcut fix același tur și atunci și pe vremea aceea aceste insule erau aproape goale. Nu era atât de plin de șezlonguri, de tarabe, de bărci. Da, s-a schimbat totul. Și oricum Thailanda, în general, este o destinație extra mega turistică. Cred că e cea mai, sau printre cele mai vizitate țări din lume. One more wine, one more whiskey. We just kept the car in park and dim the headlights so we see the stars. Let them tell us where we should start. And I'm scared as hell because there's no way to know how this goes. But I can't help but say I promise to give you my all. But it might break me. It might break me, break me. It might break me, break me. It might break me down. I won't let you down. But it might break me, break me. It might break me, break me. It might break me down. It might break me. It might break me. It might break me.
sight of you, it makes me dizzy. And when you're gone, I miss your face. Tonight I'll meet you in our favorite place. Just can't let this wait one more day. But I'm scared as hell, and there's just no way to know how this goes. And I can't help but say, trusting why you are so beautiful. But it might break me. It might break me, break me. It might break me, break me. It might break me down. I won't lay you down. But it might break me, break me. It might break me, break me. It might break me down. But it might break me. It might break me. It might break me. It might break me down. But it might break me. But it might break me, break me. It might break me, break me. It might break me down. But it might break me. Mi-am luat fried ice cream, așa îi spun ei. Este înghețata lor thailandeză. Am filmat procesul, cum am făcut-o, super interesant. Am luat de mango și migdale și efectiv am luat o bucată de mango, niște migdale, le-a mărunțit pe acolo, a turnat lapte de cocos pe o tigaie, ca să-i spun așa, între ghilimele, care era foarte, foarte rece și a început să le amestece și așa s-a făcut înghețata. După care a întins-o și a scos aceste rulouri, mă rog, nu mai sunt rulouri acum, că am mai mâncat din ea, și a pus niște sirop de căpșuni deasupra. Aveam de ales între căpșuni, caramel și ciocolată și am ales căpșuni. Foarte, foarte interesant procesul și e bună, având în vedere că e făcută natural, cu aceste ingrediente, nu e nimic artificial. 120 de bați a fost mixul acesta de două arome. O singură aromă era 100 de bați. După o înghețată bună, a venit în căutare de mâncare bună. Aseară am mâncat tom yum. A fost mai puțin iute decât prima, pentru că am cerut să fie mai puțin iute. M-am deșteptat între timp. Dar prima a fost mai aromată. Și acum am venit la un restaurant cu seafood. Opa! Thank you! Și au și altceva în afară de fructe de mare? O grămadă, meneu și meneu european. English breakfast. Mâncăm breakfast la cină. Dar nu știu ce fel de restaurant el tradițional. Da, seafood au burgeri, spaghete. Ok, hai să vedem ce găsim. Promise to give you my all, but it might break